Bună ziua, balanțele mele frumoase! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre iubire, bani și sănătate. Am fost inspirată să încep etalările de iubire de această dată și apoi vom face, bineînțeles, etalarea despre provocarea și surpriza lunii, da? Bun, începem, ca de obicei, cu partea de iubire pentru cei care aveți deja o relație. Vom începe cu 3 mesaje oracol. Mi-am adus un arsenal de cărți. Am 4 seturi de cărți și 4 seturi de oracol. Fiecare set de cărți cu oracolul respectiv pentru secțiunea respectivă, da? Așadar, începem. Pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță și aveți o relație, să vedem care este povestioara care vrea să iasă la suprafață astăzi pentru luna august 2024. Să vedem primele 3 mesaje pentru voi, dragii mei. Exprimare emoțională, a tot ieșit mesajul ăsta la o grămadă de zodii. Da, și voi trebuie să vă deschideți cum stați cu Lilith la voi în casă. Aici e vorba despre asta. Trebuie să aveți curajul să dați măscuța jos și să spuneți, dragii mei, ce aveți acolo pe suflet. Nu vă mai ascundeți în spatele măștilor. Balanța este una dintre, să zicem așa, energiile care, într-adevăr, încearcă să fie totul bine, să fie totul bine pentru totdeauna, pentru toată lumea, pardon, dar nu întotdeauna este benefic să te străduiești să fie totul bine pentru toată lumea, da? Așadar, aici este vorba despre a te deschide, a te exprima sau a exprima ceea ce ai tot ascuns sub o anumită mască, poate după pentru o foarte lungă perioadă de timp. Iubire romantică, deci aici la voi, unii dintre voi într-adevăr aveți o relație care se bazează pe iubire, eu asta înțeleg aici. Și avem trădare, da, poate au existat trădări și nu neapărat de triunghiuri amoroase, poate, de ce nu, dar aici vorbim despre dezamăgiri profunde. Unul dintre parteneri este foarte dezamăgit de celălalt, că ești tu, că este celălalt, aici este nevoie să începeți să vorbiți despre subiectul ăsta. Unii dintre voi în această lună se va activa probabil în relația voastră nevoia de a vă descărca emoțional. Iubire de sine. Deci aici tu vei câștiga sau, mă rog, această relație, dacă vrei, va câștiga putere personală. Fiecare dintre voi veți ieși în câștig, îmi vine să spun. Da? Hai să vedem ce spune tarotul, foarte frumos. Dar să-mi așez cumva masa într-un fel, că parcă nu mă simt foarte comodă. Hai să vedem. Pentru balanțele care au o relație, să vedem care este energia lunii august din punct de vedere emoțional. Un pic agitație, văd, încearcă să se întoarcă anumite cărți. Ok. Bun, cărțile au fost pregătite înainte, dar simt câteodată nevoia să le mai amestec un pic mai mult, iar câteodată aproape deloc. Începem. 3 de bâte, cartea vizionarului. E momentul să începeți să vă puneți cumva, să vă deschideți din punct de vedere al viziunii viitorului. Ce facem? Unde vrem să fim cu relația asta peste câțiva ani, da? Anii îi puneți voi la număr, 2 ani, 3 ani, 1 an, 5, nu știu, fiecare. 4 de bâte, 3 de bâte, 4 de bâte, aici avem un progres, deci mie îmi lasă impresia că ambii parteneri, în principiu, în momentul de față eu văd că ambii parteneri își doresc același lucru, au aceeași viziune de viitor, viziunea lor merge către stabilitate, merge către armonie, merge către a construi sau a reconstrui această relație și soarele și fără îndoială aici va avea loc un succes. Deci, probabil că cei care într-adevăr, hai să vorbim pe șleau așa, dragii mei, că știți că mie îmi place să vorbesc pe șleau, eu sunt din popor, nu ne ascundem aici în spatele niciunei măști. Cei care v-ați căsătorit din iubire și aveți această conexiune între voi, la voi se va
înfiripa sau ambii parteneri vor fi pe aceeași undă și își vor dori același lucru. Cei care v-ați căsătorit din alte motive, aici unul dintre voi poate avea această viziune de reconstrucție, se poate atinge un succes, de ce nu? Sau se poate ajunge la o eliberare. Soarele nu e doar un succes. Soarele ne arată și eliberare. Da? Eliberare poate însemna orice. Hai să vedem mai departe. 3 de monede, as de cupe și diavolul. Wow! Da. Relația voastră se bazează și pe iubire și pe pasiune. Deci aici voi sunteți pasionați unul de celălalt, îmi vine să zic. Da, nu știu care. Legătura poate fi una de, cum se spune, hai să o numim, nu-mi place să zic dependență emoțională, dar da, poate fi. Atașament, să zicem că sună mai frumos, parcă dependență cam ciudat. Dar aici vorbim despre un atașament emoțional foarte mare de către ambii parteneri. Aici voi vă considerați mult mai puternici împreună, indiferent de problemele care au existat între voi, de trădări, de infidelități și așa mai departe. Voi sunteți o echipă bună. Nu știu. Cel puțin asta simțiți voi, da? Eu zic că se vor depăși toate problemele, să zicem așa. Până în momentul prezent, eu asta văd. Hai să vedem mai departe ce vrea să ne spună. Paj de monede, cavaler de spade și 5 de cupe. Da, deci aici este vorba despre a vorbi, dragii mei. 6 de cupe la capătul cărților. Aici avem, vedem că relația este una de lungă durată, vedem că este una care în timp s-a construit, conexiunea este una specială între voi, indiferent că este bazată sau relația voastră a început cu iubire sau a fost doar o conexiune diferită față de cum ați avut alte conexiuni în alte relații. Da, deci aici putem să vorbim și despre cei care s-au căsătorit din dragoste sau nu. Da? Dar în ciuda acestor infidelități sau trădări ce s-au întâmplat în relația voastră, important este să nu vă lăsați, îmi vine să spun, copleșiți de dezamăgiri. Aici este vorba de, da? Deci toată această combinație mie îmi sună a primul mesaj care a ieșit, exprimare emoțională. Nu începem să dăm aici din picioare ca un copil mic spunând că vai de mine, uite cât de tare mă dezamăgești, în fiecare zi mă dezamăgești sau mi-ai făcut lucrul ăla și eu nu pot să te iert. Deci aici nu e vorba despre asta, este vorba despre ok, scot din mine, scot la suprafață, am nevoie să vorbesc, încep să fac primul pas, îndrăznesc să spun cât de rău m-am simțit sau cât de urât, umilit și așa mai departe m-am simțit în momentul în care pentru mine acel aspect a fost o trădare, că a fost o infidelitate, că a fost orice altceva pe care tu ai simțit-o ca pe o trădare. Aici e nevoie de curaj, să te înarmezi de curaj, să poți să deschizi gura fără să-l ataci pe celălalt, atenție, da? Inclusiv pentru că tu ai suferit sau indiferent că tu ai suferit foarte tare, celălalt nu trebuie atacat pentru a fi umilit, pentru că dacă există iubire, indiferent că altul poate a călcat strâmb, da, puteți să spuneți ce vreți, dragii mei, ce căutați în relația asta. Dacă voi vreți să-l atacați pe celălalt, aici ca să rămână foarte clar, da? Dacă tu vrei să-l ataci pe altul, pentru că vezi, Doamne, te-a umilit, te-a înșelat, te-a nu știu ce mai cauți în relația asta? De ce mai vrei să o reconstruiești? De ce? Da? Deci dacă tu vrei să te împaci cu persoana asta și vrei să reconstruiești pentru că vezi că el vrea același lucru, și poate și-a cerut scuze și îi pare rău că a căzut pe de alături, da? Deci aici ori accepti, vezi realitatea, accepti,
îndrăznești să-i spui cât de mult rău ți-a făcut pentru a putea face această echipă și a putea reconstrui relația. Dacă tu intri în poziția cavalerului de bâte și începi să-l ataci pe celălalt, vai de mine, mi-ai făcut, mi-ai dres, bla bla bla, taca taca, maca maca, probabil că deznodământul va fi unul dezamăgitor din nou pentru tine. Cel care va lua poziția acestui cavaler va fi cel dezamăgit dacă nu știe să-și țină un frâu aici. Da? Motivul pentru care dă din gură. Pentru că una este să ai curajul și să-i spui celuilalt cât de mult rău ți-a făcut și nu vrei să mai treci prin același coșmar. Și alta e să-i spui celuilalt într-un mod voit, să zicem așa, cât de mult rău ți-a făcut și să-l umilești. Da? Din punctul meu de vedere, acum voi puteți să mă jurați că eu n-am nicio problemă. Dacă aici ambii parteneri, indiferent că vorbim de categoria în care v-ați căsătorit din iubire sau nu, dacă ambii parteneri sunt conștienți de ieșirile lor din context, da, vor putea într-un fel sau altul să se elibereze de atașamentul ăla emoțional și să construiască o relație cu adevărat frumoasă. Cine nu este conștient de reacțiile pe care le are și nu este conștient că poate să distrugă relația și nu să o construiască, atunci aici vom avea parte de, în continuare, de dezamăgire. Nu pot să spun altceva. Așadar, exprimarea emoțională pe care am văzut-o aici la început este necesară pentru a nu te mai ascunde în spatele măștilor, nu pentru a face rău. Vreau să rămână, mie îmi vine asta în cap, de ce trebuie să insist să spun, pentru că la mine se insistă să repet acest aspect. Acum voi alegeți ce vreți. Vreți un deznodământ în care să vă eliberați cu adevărat de aceste probleme care au existat între voi și să treceți la un alt, la o reconstrucție nouă de viitor, sau vreți să distrugeți tot? Depinde de această energie a cavalerului de spade, ce faceți cu ea. O folosiți pentru a construi sau pentru a distruge? Bun, hai să vedem. Ops. Trei mesaje vreau de la Îngerii Iubirii, să vedem ce vor și ei să transmită pentru voi în situația pe care o vedem aici. Pentru balanțele care au o relație luna august 2024. Relație karmică, foarte interesant. Da, e ca și cum voi vă cunoșteați din alte vieți, a trebuit să vă întâlniți din nou, să trăiți sau să retrăiți anumite lucruri pe care poate nu le-ați rezolvat într-o altă viață. Da? Când voi ați avut o altă relație în altă viață, aici e continuarea acelei povești. Foarte interesant. Conversație de la inimă, cu inima deschisă, adică exprimarea emoțională pe care am văzut-o la început. Vorbește sincer despre sentimentele tale cu partenerul de viață. Dragii mei, eu am zis ce am avut de zis, Îngerii Iubirii spun același lucru și trădare. Deci, eu n-am să mă satur în viața mea, probabil să spun că iubesc tarotul. Aici vorbim că în această relație unul dintre cei doi poartă masca trădătorului, să zicem așa. Da, eu cred că știți. Știți că ați fost trădați, aici nu este un secret, nu e un secret. Așadar, este vorba doar despre a repara, îmi vine să zic, sau a reconstrui. Este luna în care puteți să reconstruiți. Despre asta este vorba în această etalare, dragii mei. Sau cel puțin să începeți să vizionați cum vreți să
fie relația voastră în următorii ani. Despre asta e vorba, da? Foarte interesant. Da, îmi place ce văd la voi. Acum depinde de voi ce vreți să faceți cu informațiile astea. Bineînțeles, dacă aveți cu cine, Doamne ajută. Dacă nu, dragii mei, eu nu am de unde să știu că aici eu nu am niciun fel de glob magic ca să pot să spun că nu vorbim despre talări private aici, da? Deci, na, nu toate mesajele pot fi la fel de viabile pentru fiecare dintre voi. Bun, hai să amestecăm bine acest set minunat și să începem cu cei care sunt singuri, da? Balanțele singure, burlaci sau separați, divorțați. Să vedem primele mesaje pentru voi, dragii mei, în ale iubirii pentru luna august 2024. Balanță, burlaci sau separați, iubire, august 2024. Primul mesaj. Bucură-te. Uite, așa trebuie să fii. Să te lași invadat de, începând cu razele soarelui până la tot ceea ce vine către tine. Cred că aici este vorba despre lucruri pozitive care vor veni către cei singuri și voi va trebui să știți să vă bucurați, dragi mei, și să le primiți. Da. Avem numărul 58. Nu știu de ce am simțit nevoia să spun numărul. Poate aveți 58 de ani unii dintre voi și este momentul să-ți dai seama că ești undeva de la jumătate înspre finalul vieții, să spunem. Mai ai de trăit, bineînțeles. 58 de ani nu este o vârstă în care să zicem că trebuie să ne punem baticul în cap sau să ne luăm bastonul după noi. Nu. 58 de ani este o vârstă în care mai ai de mai ai de ce să te bucuri de viață încă cel puțin 20 de ani de acum înainte, da? Deci despre asta e vorba. Din punctul meu de vedere, până la 78-80 de ani, noi trebuie să învățăm să ne bucurăm de viață. Adevăr, următorul mesaj pentru voi, numărul 70, uite ce spuneam, da? Deci aici 58, 70, de la 58 până la 70 de ani, bucură-te de viață cu adevărat. Cam asta vine să spun la voi, e foarte interesant. Și echilibru, uite a ieșit și numărul 50. La voi este vorba despre, aici probabil că vorbesc despre balanțele mai în vârstă. Probabil etalarea asta vrea să fie pentru voi, dragii mei. Dacă aveți 50, 58 sau 70 de ani sau de ce nu sunteți născuți în 70, uite. Aș spune că voi trebuie să învățați adevăratul echilibru. Voi sunteți o zodie care chipurile trebuie să fiți echilibrate, dar sunteți cele mai dezechilibrate dintre energii. Pentru că voi aveți de învățat lecția celui din fața voastră, adică a berbecului. Adică trebuie să învățați să fiți, să vă puneți în scenă și voi și să vă puneți și voi pe primul loc, să fiți un pic mai egoiști, să nu faceți doar pe plac ca să fie toată lumea mulțumită, da? Deci voi aveți nevoie de a învăța de la berbec. Așadar, ca voi să puteți să fiți cu adevărat echilibrați, ne spun aceste cărți, trebuie să vă bucurați de tot ceea ce vine către voi cu adevărat, da? Pentru că aici avem adevăr. Nu încerca să păstrezi aici chipurile, vezi, Doamne, un echilibru și să arăți tu lumii că te bucuri indiferent de ce ai în viața ta. Nu ai de ce. Bucură-te cu adevărat de ceea ce ți se pare că este în echilibru cu ceea ce tu simți, cu ceea ce tu îți dorești. Da? Libertate. Uite, îmi place cartea asta foarte tare. Aici avem așa o măicuță care cântă la chitară, dansează, super dezvoltă, să zicem așa. Da? Deci aici vedem această nevoie de exprimare liberă. Dă-ți voie să te simți în sosul tău. De ce trebuie întotdeauna să încerci să faci pe plac ca să fie totul bine? Nu. Învață să te bucuri de ceea ce, să te bucuri cu adevărat de ceea ce inima ta, da, are nevoie să trăiască.
Hai să vedem ce spune tarotul. Foarte, foarte interesant. Îmi place ce văd la voi. Mesajele sunt unele foarte pozitive. Acum depinde de voi dacă, nu știu, rezonează cu voi sau nu. Hai să vedem. Ce vrea să ne spună tarotul pentru voi, dragii mei, voi cei singuri, pentru luna august. Ups, a sărit un aolom imediat. Caleașca, avans, da? Fă ceva. 8 de bute sărise, ia uite. Deci aici este vorba despre vine să spun, bagă cheia în contact, apasă întâia, da, mergi repede către a patra. Deci nu o sta aici pe degeaba, aici e nevoie de viteză, ai nevoie, probabil, să începi să te miști. Unii dintre voi poate vreți să faceți sau deja aveți programată o călătorie, să vă întâlniți cu cineva cu care ați avut conversații, cineva care nu este aproape de voi, poate că ați avut conversații pe rețelele sociale sau pe WhatsApp și așa mai departe. Da? Aici e vorba despre hai balanță, nu mai călca frâna, bagă accelerația și du-te. Magicianul, wow! Aici unii dintre voi sunteți într-o energie extraordinar de bună în care aveți chef de viață, domne. Aveți chef să cuceriți, aveți chef să începeți și sau să manifestați voi singuri. Ce-o fi? Pentru că magicianul are toate posibilitățile pe masă, da? Are toate elementele pe masă, magicianul știe că el poate să manifeste orice. Așadar, aici ca și cum se spune, ești pregătit, dar trebuie să ai încredere în tine, ești pregătit să începi o relație așa cum tu poate ți-ai dorit dintotdeauna. Bucură-te de proces, îmi vine să spun aici, cu primul mesaj de a te bucura. Bucură-te de proces și dă-ți voie să manifesti lucruri pozitive. Luna, ce caută trecutul? Justiția și cavaler de bâte. Aș spune că nu are legătură trecutul. Eu cred că ți-ai închis conturile cu trecutul sau ar trebui să le închizi. Ca să poți în continuare să te bucuri. Deci aici avem energia celui care se bucură de viață când și-a încheiat conturile cu trecutul. Ai închis probabil un capitol, o karmă trecută în care, ok, până aici a fost, ai terminat o relație bazată probabil pe minciună sau tu ai încheiat un proces karmic în care ai văzut că ai stat prea mult timp într-o situație în care poate ai fost copleșit de anumite trăiri traumatice, îmi vine să zic, indiferent că aici vorbim de o fostă relație care s-a încheiat, de care te-ai eliberat, sau chiar dacă nu vorbim despre relație, aici ceva cu luna, în tine a existat o traumă și tu acum ești în procesul de a depăși și a începe cu adevărat un nou ciclu în viața ta, în ale iubirii, despre asta vorbim, da? 4 de bâte, 10 de bâte, 5 de bâte, vai, dar ce caut aici? Avem foc foarte mult și, cum spun, foc de genul bâtelor și foarte mult curaj aici la voi. Uite ce avem la capătul cărților, forța. Deci vorbeam despre curaj. Forța de a ieși, mie vine să spun de a ieși din anonimat aici. Atenție, nu știu de ce mi se transmite acest mesaj, nu știu pentru cine este. Poate ar trebui să ai curaj să ieși de după perdea, pentru că Marea Preoteasă este singura arcană cea mai îmbrăcată din tarot, care ea întotdeauna stă așa după cortină, să zicem, da? Și aici e momentul să ieși de acolo. Indiferent ce a însemnat pentru tine cortina asta, tu ai învățat foarte multe de pe locul 2 în care te-ai lăsat de foarte mult timp. Acum, ce văd aici este așa, un 4 de bâte, un 5 de bâte, care este o evoluție de la 4 de bâte la 5 de bâte, de la stabilitate la ceva contradicții în tine.
Și între aceste două cărți este 10 de bâte, care 10 de bâte este cartea acumulărilor. Ai acumulat un bagaj de care probabil e momentul să începi să-l arunci de pe umerii tăi. De ce? Pentru că îți produce confuzii sau îți produce contradicții. Dacă tu în momentul de față, în luna august, ești pregătit sau cel puțin în tine există energia asta Domne, am și eu dreptul să mă bucur de viață, nu contează că încep o relație la distanță, de exemplu, deci în tine s-au produs anumite schimbări. Dar există un bagaj pe care tu trebuie să-l faci conștient. Poate că încă în tine mai există anumite vorbe care pe tine te-au afectat sau vorbe sau conversații, poate, cu anumite persoane de autoritate, care pentru tine au însemnat autoritate. Tu credeai că sunt, sau nu că tu credeai, erau persoane care pentru tine cuvintele lor au avut o greutate foarte mare. Poate fi o chestie de, n-aș spune dogmă, nu m-aș duce atât de departe. Te țin pe loc aceste păreri ale acestor persoane cărora tu le dai foarte multă putere cuvintelor acestor persoane. Da? Deci aici e vorba despre eliberează-te într-un fel sau altul de acest bagaj. Nu-l mai lua cu tine în următoarele relații sau în următorii ani. Învață să eliberezi tot ceea ce te împiedică să trăiești în armonie, în acel echilibru despre care vorbeam, tot ceea ce nu este în concordanță cu adevărul tău în ale iubirii și tot ceea ce crezi, da, că îți produce contradicții. Da? Deci în momentul să te eliberezi din toate acele lucruri care nu au rost să le mai cari după tine pentru că îți îngreunează traiectoria amoroasă, ca să spunem așa, da? Deci este vorba doar despre a conștientiza. Când justiția este în mijlocul etalării, este principala energie, să spunem așa, în jurul căreia se învârt toate celelalte energii. Dacă energiile tale, primele energii care au ieșit sunt astea de curaj, de deschidere, de da, îmi dau voie să manifest, să încep o nouă relație, de ce nu, da? Dacă primele energii sunt astea, de atât de multă putere, de acțiune și de curaj, faptul că justiția este în centrul etalării ne spune că trebuie să accepti că și tu ai dreptul să construiești sau să-ți manifesti o relație așa cum tu consideri că este pe placul inimii tale, cum am spus la început, da? Nu te mai lua după ce ai reprimat tu, după ce ai trăit tu în trecut, nu te mai lua după adevărul celorlalți, nu te mai încărca cu părerile altora, tu vezi doar de interesul tău, să spunem între ghilimele, da? Și să încerci să fii cât mai armonios și echilibrat. Pentru că ai toate șansele să construiești ceva, că este cu această persoană cu care tu ai conversații pe internet sau care e la distanță de tine, dă-ți voie pur și simplu să fii liber să alegi ce vrei pentru tine. Atât, nimic mai mult. Mie asta vine să vă spun vouă. N-aș spune că este vorba despre eu cred că e o lună de conștientizare pentru mulți dintre voi. Dacă într-adevăr aveți de foarte mult timp sau, mă rog, de o bună perioadă de timp, conversații cu persoana asta de la distanță, aici vedem că e ceva care ție parcă nu-ți miroase bine aici, cu justiția și cu luna una lângă alta. Aici ca și cum un adevăr va ieși la iveală, pentru că ceva este așa învăluit într-un mister anume și poate unii dintre voi o să vă dați voie, da? Cu justiția, îmi dau voie
să mă bucur de relația asta, chiar dacă nu miroase foarte bine sau ceva, intuiția mea îmi spune, băi, poate că da, poate că nu, dar totuși eu mă risc. Aici există un risc, să spunem așa, pe care tu ți-l asumi. Ți-l asumi, pentru că energia ta e de asumare aici cu forța, da? Poate că în timp, în următoarele luni de zile, o să meargă la început, o să meargă așa totul foarte ca pe roate aici cu 4 de băte, dar va fi destul de complicat. Complicăciunea poate fi din cauza distanței, dragii mei, sau din cauza persoanelor din exterior. Ar putea să existe și alte persoane interesate ori în persoana ta, ori în persoana cealaltă. Ar putea să existe această variantă pentru unii dintre voi. Cert este că aici ceva are o evoluție, o relație începe aici pentru unii dintre voi. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Ok, s-a întors o carte, o nouă iubire, uite, foarte tare. Dragii mei, cineva începe să trezească romanticul pe care l-ai înăuntrul tău. Deci cineva ți atrage atenția aici, da? Vei începe o nouă relație cu cineva care, din indiciile pe care le am, este că e cineva de la distanță. Încredere, avem următorul mesaj. Această situație are nevoie de credință sau încredere. Da, deci pentru unii dintre voi eu cred că dacă aici, bineînțeles, sunteți în dubii cu luna, da? În dubii, în contradicții, o merge, nu merge relația asta, aici e nevoie de un pic de credință sau de încredere personală în care să ziceți, cel puțin să spuneți, mă voi bucura de ce-o fi că este în relația asta sau unde va ajunge relația, nu contează, încerc să mă bucur cu adevărat și nu caut direct, da, atenție aici, foarte interesant, nu caut direct un echilibru sau o relație certă, da, ci pur și simplu îmi dau voie aici să mă bucur liber, da, îmi dau voie să mă bucur de ce-o fi, că va evolua, cum va evolua, nu contează. Și avem separare. Pentru alții dintre voi se anunță o perioadă departe de partenerul de viață. Eu aici nu e vorba despre separare, e vorba despre distanță. Între voi există distanță, voi nu sunteți unul lângă celălalt și de aia vedem aici că este un fel de relație încercată, da? Pentru că, relațiile la distanță nu sunt ușoare, dragi. Despre asta este vorba. Dar eu vă îndemn, dragii mei, să nu vă dați înapoi. Da, nu vă dați înapoi, încercați. Niciodată nu se știe ce poate ieși, indiferent că sunteți sau nu la distanță. Ups, ok, mi-am deranjat aici o pietricică. Bun, trecem mai departe, la partea financiară. Avem un set nou de cărți aici, care nu l-am mai folosit de vreun an de zile, nu prea este folosit, e cam nou-nouț. Și are niște imagini minunate și să vedem ce vrea să ne spună pentru voi, pentru această perioadă, din punct de vedere financiar, pentru balanțe. August 2024, finanțe și tot ce ține de finanțe, da? Hai să vedem care-i treaba. Primul mesaj, 10 de spade. Ok. Rege de spade, foarte multe spade avem aici. Și luna. Ce ați pățit, dragii mei? Ok, este o provocare pe plan financiar pentru unii dintre voi. Poate fi începutul sfârșitului, îmi vine să spun. Eu cred că unii dintre voi aveți ceva vreme de când stați într-o situație nu tocmai confortabilă din punct de vedere financiar. Ori aveți lipsuri financiare, ori ați fost furați, trădați. Aici e ceva ce vi s-a ascuns. Din punct de vedere legal ar putea să fie din nou, pentru că avem prezența spadelor și prezența regelui de spade care
Poate fi un avocat, da, aici, uite ce imagine frumoasă avem, înconjurat de cărți, este într-o bibliotecă, dreptatea o are la picioare, el întotdeauna se axează pe corectitudine, să fie bine, da? Și aici este vorba de, probabil, începutul sfârșitului, adică se termină o situație incertă, necunoscută, cu lipsuri sau cu probleme din cauza actelor, documentelor, poate fi o situație în tribunal, poate fi că ai avut un proces care a durat prea mult, parcă nu se mai termina, e bine, pare că se termină cu ajutorul unei persoane sau poate tu trebuie să fii foarte puternic în această perioadă încât să reziști cu demnitate, îmi vine să spun, unei situații, unei probe din punct de vedere financiar. Hai să mai scoatem cărți să vedem ce mai avem. 6 de bâte. 6 de bâte este cartea învingătorului, da? Deci aici vorbim despre un succes. Ești învingător din această situație. Aici vei primi aplauze, indiferent ce se întâmplă, foarte frumos acest 6 de bâte, persoanele astea din grupul ăsta, unii dintre ei aplaudă, alții se uită așa un pic cu o față de aia de invidie, da? Deci poți fi înconjurat atât de persoane care te îmbărbătează că ai putut să reziști acestei situații și care te susțin și poți să fii înconjurat de persoane care sunt un pic așa mai invidioase pe succesul pe care îl vei avea. Vei încheia aici o situație. Avem caleașca, deci dublu succes aici, este accentuat succesul, vorbim despre o situație din care vei ieși cu bine. Da? Rege de bâte. Ți se vor recunoaște tot ceea ce nu ți s-a recunoscut până acum. Dacă aici vorbim despre faptul că ai fost trădat sau înșelat din punct de vedere financiar, fie de o instituție, fie de o persoană și tu ai ajuns la un proces cu acea instituție sau cu acea persoană, aici vedem că totul este în favoarea ta, procesul este în favoarea ta și ți se vor recunoaște toate acele pierderi și ți se vor înapoia acele pierderi, mie vine să spun, da? Avem 3 de spade. Cine te-a trădat? Cineva foarte apropiat, probabil. Justiția. Deci justiția a vrut să-și spună cuvântul aici. Cineva te-a otrăvit aici. Wow, foarte tare imaginile astea. Uite justiția cum arată. O persoană doborâtă la pământ, care aici ca și cum ăștia i-au dat să bea venin sau l-au otrăvit fără ca el să știe. Persoane care și-au luat atenție, aici poate fi și imaginea justiției, îți iei justiția în propriile mâini. Nu faci asta. Nu. Dacă tu ai de gând să faci asta pentru că nu reușești să îți facă dreptate tribunalul, da? Deci aici puteți vorbi despre așa ceva. Unii dintre voi vreți răzbunare aici. Nu o faceți. Nu suntem nimeni să luăm dreptatea în propriile mâini, mi se transmite. Nu știu despre cine e vorba aici, despre ce e vorba aici, care e povestea asta, dar aici vorbim despre nu încerca să te răzbuni. Răzbunarea nu-ți va face un bine, Treiul de spade ăsta e al tău. Tu vei fi cel care în continuare vei suferi. Tu vei avea un bagaj Dacă te răzbuni, vei avea un bagaj de karmă, îmi vine să spun, da? Sau karmic, da. Asul de monede, da, deci aici vorbim despre unii dintre voi. Aici este marea problemă. Ori ați fost furați de cineva foarte apropiat, poate fi un prieten, cineva în familie, de ce nu? Sau șeful pentru care lucrați v-a furat la bani, nu știu, habar n-am. Avem lumea aici, deci aici trebuie să se termine, se termină un proces, se termină o problemă financiară, o epocă, îmi vine să zic, auzi, o perioadă
complicată din punct de vedere financiar. Și vei depăși cu brio această situație atâta timp cât tu nu vei încerca să-ți faci singur dreptate. Pur și simplu, lasă justiția, îmi vine să spun, să-și facă treaba sau recurge la justiție dacă nu ai recurs la justiție, da? Pentru că tu aici vei avea succes. Tu îți vei recupera bănuții. Îți vei recupera locul de muncă în cazul în care ai fost dat afară din cauza unei persoane egocentrice aici, atenție, invidioasă, care a vrut să-ți ia locul la locul de muncă. Aici vorbim despre nu sta și plânge, pune mâna și recurge la justiție, pentru că aici succesul este de partea ta. Tu vei avea câștig de cauză și vei termina această, hai să spunem așa, perioadă dureroasă, dacă vrei, da? Îl vei învinge chiar și pe cel mai egoist și egocentric personaj cu care ai avut de-a face și care, indiferent că vorbim aici că te-a furat, dacă tu ai dovezi, nu are nicio importanță poziția lui socială, nu are importanță egocentrismul acestei persoane. Tu recurgi la justiție, nu mai sta să plângi. Da? Deci pentru unii dintre voi este vorba despre asta. Stați așa și plânge și ziceți, aoleu, nu o să-mi recuperez eu niciodată banii sau jobul sau ce-o fi aici, afacerea, da? Din poziția de stat să plângi? Nu. Tu trebuie să iei atitudine aici. Ca un rege de spade care este foarte cu capul pe umeri și zice, băi, stai puțin că eu trebuie să fac dreptate. Nu mi-au dreptatea în mâna mea să mă duc să mă răzbun, să-i tai capul ăla sau să-i sparg mașina, să-i rup roțile, nu știu, tot felul de răzbunări de genul ăsta ca să aibă și el pierderi. Nu, ci pur și simplu eu mă duc frumos la un avocat cu dovezile, uite, domne, ce s-a întâmplat, fă ceva, pentru că aici există un avocat care își va face treaba. Da? Nu mai pot spune altceva. Hai să vedem ce spune oracolul. Oracolul cu numele Scopul Vieții, care are legătură cu partea financiară. Să vedem ce vrea să ne spună, să ne transmită pentru voi. Ok. Pentru balanțe, ok, a sărit, îl luăm, că nu avem cum să facem altfel. Constructor. Aici avem un constructor care ți se spune că tu ai capacitatea născută pentru a construi și a crea lucruri a crea lucruri îți provoacă o profundă stare de satisfacție. Deci tu trebuie să începi să construiești. Nu neapărat că tu trebuie să începi să construiești, să lucrezi în construcții, nu despre asta e vorba, da? Tu ești constructorul propriei tale vieți financiare, să zicem așa, da? Ai capacitatea de a construi și creând cosa îți provoci o profundă stare de satisfacție. Da, cam asta este traducerea corectă, mot-a-mot, să zicem așa, da? Așadar, pune-te pe a construi, nu mai stea să plângi doar pentru că ai avut pierderi sau doar pentru că ai pierdut un job sau doar pentru că ai fost furat sau doar... Nu, tu pune una și fă lucruri constructive, trebuie să avansezi, să depășești, pentru că aici terminăm cu un as de monede care, uite, e o coroană, da? Deci aici este vorba despre un nou ciclu din punct de vedere financiar. Fă ceva. Închide. Avem lumea, închide capitolul și aici avem cele 4 energii, da, în cartea Lumea, așadar ai la dispoziția ta toate experiențele, pentru că aici nu e vorba că ai toate energiile cum e la magician, nu, aici e vorba despre am experiențele pe toate planurile vieții, da, în toate energiile am trecut și am crescut. Aici e o carte de creștere, sunt o persoană de succes, sunt uns cu toate alifiile, cunosc ce înseamnă să fiu vulnerabil, cunosc ce înseamnă să fiu inocent, cunosc ce înseamnă să fiu cu capul pe umeri, să fiu realist, da? Și așa mai departe, tot ce înseamnă cele 4 energii. Așadar, dragii mei, osul la treabă, cum zic eu. Hai să vedem pe partea cu sănătatea ce ne spune tarotul pentru voi pentru această perioadă.
august 2024 pentru toți cei care au soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Sănătate. Bun, hai să tăiem, da. Pași de monede. 9 de bâte, 5 de monede. Nu bine aici. Da, realitatea unora dintre voi este că aici avem probleme de sănătate. Pentru unii dintre voi pot fi probleme care vă mențin nu neapărat la pat, da, poate fi o boală care nu neapărat că te menține la pat, dar este o boală care te sleiește de energie, îmi vine să spun. Da. 4 de bâte, 3 de spade și vindecarea, wow! În temperanță. Nu știu dacă neapărat vindecare în totalitate, este vorba de o atitudine, dragii mei. Eu la balanță am tot văzut acest aspect. Nu știu cu ce persoane din zodia balanță mă conectez din punct de vedere al sănătății, pentru că aici energia celor care au o boală destul de grea este foarte puternică și pare că eu mă conectez foarte mult la voi aici. Este vorba despre atitudinea voastră în privința acestei boli cu care vă confruntați. Dacă atitudinea voastră este una pozitivă, să o numim așa, în care, ok, eu mi-accept boala pur și simplu, pentru că nu am altceva de făcut, nu o să stau să mor aici, dar din punct de vedere energetic mă las și zic, ia mă Doamne, că numai nu, aici vorba despre, ok, încearcă să fii cât mai echilibrat posibil și armonios posibil cu boala asta pe care o ai. Punct. Nu pot spune altceva. Nu e vorba despre o vindecare aici. Este vorba despre a accepta și a ști să trăiești într-un mod armonios cu această boală. Nu-i prima oară când văd asta la voi. Am mai văzut în trecut așa ceva. Pași de cupe, 2 de bâte și pași de bâte. Dragii mei, unii dintre voi, da, aveți aici planuri. Avem 3 pași aici. Este foarte multă inocență, îmi vine să zic. 3 de monede, inocență sau, hai să spunem așa, credulitate, îmi vine să zic. Unii dintre voi, într-adevăr, sunteți pozitivi, încercați să treceți, să țineți să acceptați faptul că aveți o boală care poate nu are o soluție, trebuie doar să învățați să trăiți cu ea. Dar aici atitudinea voastră este una, după cum am zis, credulă, că puteți să faceți planuri indiferent. Acum e o credință de genul ăla a unui copil, da? Pentru că am 3 pași în această etalare. Voi sunteți încă în căutare, unii dintre voi încă mai căutați. Poate că, de ce nu aici, ar putea să existe varianta să mai faceți investigații și la alte instituții, adică să mergeți să căutați o altă opinie, ar putea să fie, da? Deci eu aici îmi aduc aminte, acum am un alt deja vu. Eu am mai văzut aici la voi așa ceva. Ori voi sunteți în căutarea unui alt diagnostic sau, mă rog, a unui alt medic care să vă dea o altă opinie, ori ar trebui să o faceți în cazul în care nu ați făcut-o. Da? Acum, credulitatea asta de copil poate fi benefică pentru a putea trăi cu planuri, pentru a nu muri înainte de termen, cum ar veni, da? Deci aici e vorba despre pozitivitate. Este foarte, aș spune, o atitudine foarte bună din partea voastră să încercați să mențineți această credință și credulitate infantilă ca să puteți să aveți încă o viziune de viitor. Pajul de bâte e ultima carte. Pajul de bâte este cel care e cel mai optimist dintre toți. Da? Indiferent de circumstanță, indiferent că boala nu are nicio vindecare. Aici vorbim despre, da, ok, mergem înainte, domne. Mergem înainte, mai e speranță de viață.
cât o fi că am de trăit, nu mai contează, 5 ani, 10 ani, de ce să stau să plâng în pat decât să mă ridic așa și să mă duc, nu știu, să mă deschid, să îmi trăiesc viața de zi cu zi cu în limita energiei pe care o am. Eu văd că voi aveți energie aici. În limita energiei pe care o am, câteodată n-am, câteodată mai cad și eu, da? Și mai stau în pat o zi, două și după aia mă ridic. Da? E vorba despre un echilibru între optimism și inocența unui copil care se bucură de viață indiferent cum este ea. Pentru alții îmi trebuie atenție, mesaje, pentru că aici avem multe cărți de paji, avem 3 paji, pot fi mesaje în legătură cu cineva din familia voastră, dragii mei, care ori i s-a descoperit o boală destul de complicată, o boală care nu are vindecare, unii dintre voi probabil că sunteți pe punctul de a pleca acasă, să zicem, dacă sunteți în altă țară sau, mă rog, dacă sunteți în orașe diferite față de persoana din familia voastră. Nu am un indiciu să spun că e mama, e tata sau oricine altcineva, nu, am doar cartea structurii familiare. Aș putea să spun că poate fi oricine, poate fi inclusiv un prieten drag, foarte apropiat vouă. Aici am zodia Săgetător, nu știu dacă este coerent pentru voi, poate acea persoană este Săgetător sau are planete în zodia Săgetător, multe planete în zodia Săgetător, dar aici vorbim despre o tristețe, unii dintre voi, dar nu vorbim de moartea nimănui, vorbim despre o tristețe foarte mare, o apăsare sufletească foarte mare. Boala nu e a voastră, ci este a unei persoane din familie. Pentru unii dintre voi inclusiv poate avea legătură cu copilul vostru. Acum, dragii mei, na, ce să zic, nu este o uitare privată, eu ceea ce văd aici sunt mai multe tipuri de mesaje, ar putea să fie descoperirea unei da, dacă e vorba despre copii, aici nu vorbim despre ceva incurabil sau autoimun, de exemplu, nu. Putem să vorbim despre copii agitați, ceva de genul, nu știu, poate este... Sunt inspirată în momentul de față, mi se transmite așa în capul meu, nu știu dacă este vorba despre sindromul, cum se cheamă, dacă nu vine. Îmi vine numai Down, dar nu e vorba despre sindromul Down, nu. Celălalt, unde copilul este foarte agitat și vorbește greu și nu vine acum, da, îmi pare rău, nu vine acum. E vorba despre un sindrom, probabil care îi se diagnostichează. Da, îi se pune diagnosticul, ca să ne înțelegem, da? Da, poate fi. Va fi un proces complicat în care voi va trebui ca părinți, bineînțeles, să vă puneți, să încercați să rămâneți cât mai echilibrați și să vă introduceți în această, să fiți prezenți în viața copilului pentru a-l putea menține cât mai echilibrat posibil. Da. Ok, s-a întors o carte. O luăm ca mesaj pentru voi de la Oracolul Vindecător, cu mesaje vindecătoare. Avem pune atenția în corpul tău. Uite, aici avem o persoană care stă cumva în apă, cu ochii închiși și încearcă să fie în contact cu simțurile corporale, să zicem așa. Avem un mesaj, îl vom traduce, îl vom citi imediat. Astăzi ar trebui să te gândești la ceva ce corpul tău are nevoie și ceea ce ieri
nu avea nevoie. Da. Ascultă-l, observă și pune toată atenția în tensiunile fizice, emoționale, mentale și psihologice a corpului tău. Răspunde-le cu plenitudine, să zicem așa, da? Răspunde într-un mod conștient acelor tensiuni despre care vorbeam, da? Deci trebuie să fii conștient de acele tensiuni. Obiectivul tău este să pui atenția în corpul tău în toate formele posibile. Acum, dragii mei, dacă este vorba despre boala ta, atitudinea ta mie îmi place, o văd bună, așadar nu pot să spun că acest mesaj vine și întărește ceea ce am spus până acum. Da. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, dragii mei, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ceau!